Bună seara! Bună seara, tenisist nutritori! Nu știu cât voi era avea odor de eu mi-avea luat odorul de voi, zdoved, zvavdu, să adrăm niheam moabete armânească. Tora seara avem oaspi un cunoscut cântător, este mult cunoscut a ațitul României, Ghenveniș Dani, Navză, năvez. Lipsește vac să deschizi microfonea, ca să te avzăm. Ia, torați-vă, vedem că him ambar. Da. Te avzăm, te vedem, Ghenveniș, tu moabete armânească. Mai multe emoții avem cu asta, cu transmisia. Tehnica asta, cum să o îndrizem. Tehnica, năbată-mă, tehnica asta. Du-ți cam o ia și înțeană și noi rămânem înapoi. Le Pitrițean Tora Hristuseri la tu țină Mutrescu și vreau să aduc aminte că poți baga întrebări titinii, iți întrebări vor. Iți întrebări. Pe parte muzicală, pe altul lucru. Și poți baga astea întrebări, sunt live-ul ți este pe Facebook, pe frânza de la Armâna Mea Media. Și de acolo Maria cu Pliciu Crăciun vă ne ajută și vă ne pitreacă întrebările, ta să le vedem și să le zburăm cam atu cât o dubitisita a moabetiei. Dani, vrem ca și cum întrebăm ca fi oaspi de ca fi stămână, vrem să spunem da o lucriti părinții, păpânia tăi, titinii, cum ajunseră ei a părinții păpânii tu României, diu viniră și de-apoi avanizăm alargu, ta să ne spuni până crescuși, ți-a drași. Ora integri să gorchescu cânticul la țel, eu de zămană hiu armân, știi? Îniescu armân, știi? Cum him? Noi him armâni o faptă tu armânii, eu hiu faptul tu armânii. Părinții mei, mama cu tate sunt o faptă Beidaut și Sarighiol, eu mi fești obozia. Păpânia mei sunt de partea al Pencii, Pablu Pencii, de la Călivi. Dada din casă care ți-am era verhiană de la Manacu. De partea altă de la Sărbea, mama este sărbeană. De la zona Chiuseler este Pablo Zic al Sărcăcean și Maia de la Checiu, Chiuseler, lângă Știp. Acolo avem mare dăție. Deci eu am doi păpâini tu Gărții, doi tu Macedonia de Nord. Soia leaptă. Soia leaptă. Și noi fecioa tu România. Așa. De la păpâini, ți permi fi, ți-au zis ei, ia cât aș tu bană, că gânderea Nica Mare? Avui tihi că tate fumanic de 7 frați și avui auși în casă. Și da, manul lucră aici, nu a zbura ghine Mucăneaști. Eu la grădinița am să-i cheamă să brăsc cu Mucăneaști, cu Lipsești. Care va zic că armânești Vițași Prota. Da, armânești, Prota învăța armânești că data zbura și Gârțeaști. Zbura ghine Gârțeaști. Mi-avea învățată să misur pe Gârțeaști. Endera, Pesera, țeale, cum mai țin minte. Și aveam permitile țării, ciuciuminguț în minte, torania, nu știu, dar sunt oașițe, chirute, tu ise așa de noapte, îi aducă de noara minte, apoi, dacă trecura câți ani. Ea bână când aveam 11 ani și fără păpâini, de apoi fă mai greu. Aveam în casă, aveam o oaspe cafezu, că cum era atunci la armăi, toți frații nea cu narusticos, veadă, au și îmbănau, așa. Și ne-au, aduceau un narusticos și și azborau, îți permite de o bănară. Eu tot avzeam în casă că șopatlu de la Călivi și în 2018 ajuns șopatlu, eu azborau ei, că era faptul 1893, în 28 vine tu vărgărie și Armânia ajunse în 4 zăți. Ma permitele și de acolo, de hoara lor de la Călivi, azborau ca fioara. Și de apoi, eu cu verdea mea și cu tate și cu fratele de-a lui, ne-a să indivizum Călivile. Altul frate mai mare de-al tate vrea zile și el. Și a adunat cu el, mai era lânzit cu inima și nu vreau să le iau chiar în Africa, are 90 de ani. Și de zic că țelul mi-l luași pe mine atunci, a zis, Milii, că zic, nu vezi șopatul care permit o seaua noi și să zic singur, nu-l vezi. Ei fai să rândul răstor, am zis, frate, tate ne-a manic faptul tu România. Și el a zis faptul de răstor. Și eu cred că de oață am o rădăcină armânească din casă, o bete armânească la noi să zbrămași armânești în casă. Avem
Miracheti zbor, mama a fost cântătoare, cântă și Pablo cânta șelul de partea... Macatini ți-a dus cu Dada, a ta. Da. Miracheti cântare. Așa este. Și frații ale mamei cântau, la ei era un mirache. Când se adunau să cântă și multe cântece le învețai de la mama. Prota oară la fântâna de la luni, de la mama îl cântai, nu 192, l-am învețat și apoi l-a arătuți. Cântar la fântâna de la luni, țărin calul Sintipun. Și multe cântece. Era frații al mamei erau cântători și la Mihali avea intrat în 68 la cibernetică și era și mult uitru și a învățat și ne dădea și ori de mie, zicea, uite, și a învățat cântecul ăsta. Știți, la Litașa, frate, el altă mamă era inginer de agronomia pe Chirol la țel, la Iași și vine de la ei cu trapșul așețe mirachete cântic, de partea alaltă și frații al tati erau pe partea asta erau cu muzica gărțească, cu samiotisa, cu este cam apretunat acolo de gărție și de tot este, cum zic eu, de tot este să la lucru, tu clasa 5-a când eram, avui posibilitatea să aleg să iau, tate ți iau chitară sau ți iau rachetă de tenis, știi? Ghinic nu ai rachetă de tenis ca să eram ca Simona Haleptora, știi? Și luai chitară și agățai școala de muzică vreo 3 ani. Și totul vreau scântul și ca simplu mă înainte, mi-adunai cu fciori acolo, eram Slobozia, când eram mici, eram vărăsut de case. Aici vreau să te întreb, ne spui de cheamă de Chirol la cel trecut, Slobozia, până ajunsești la facultate, că mea Slobozia este un, că să vă cam anic, zicem, mulți armăi, când sunt șed mai mult tu în parte decât să bă. Și îmi pare că este lucru are lectură și cu duchearea armânească mare, anamisa de tinera mea ți crescu acolo de adun toate el Chiros. Ne spui de cheamă este lucru. Da, cartierul nostru armănesc era un cartier Măhălălu, zic așa. Eu, cum zic eu, dau case, una casă armânească, una bucănească, una așa. Și toți ne adunam de sărbători, de Crăciun, verli, pe calea și de-am permitoseam unde lantul, făceam haze, aveam părloane, toți cum se băga. Așa, aveam rica de la, cum zic eu, aveam de la hoară luată și de comunitățile astea armânești, bănau compact. Era un mare familie, zic așa, un mare taifă, așa. Și acolo și mirachete cântic cu protele casete armânești, discuri care le învățăm. Nunțele, când era nuntă, era că se băluiec și o nuntă era nu erau ca fistămână, erau așa acolo. Și când era o nuntă, cu mirache mare, tu stau și cu nicul mare la biserică, știi? Și acolo, când sunt cu fciorii verdea meu primar, Nica un ver altă, hai să cântăm și noi, hai să cântăm o cheamă. Mai aveam un parei mai mare al Cristi Obrejan, care și el ține armână, care era Steaua de Dor. Și acolo ei mi vizură pe mine. Și Cristi, când aveam 19 ani, zice, vrei să cânți cu noi, să adrăm un album? Cu el, cu nula meu, cu Gabi Mușat, cu Stelu Malama, cu Nelu Peanciu, verdea meu, cu Cristi Obrejan, adrăm propriul album Steaua de Dor. Când învățam să cântăm, aveam 19 de ani. De acolo ți mira că era scântul, vedeam București care are multă lume, Constanța, și vreau să fug să acat scântul mamultul și să am mai multe, cum zic eu, arăți, că noi aveam 7-8 orăți pe an acolo, nici 7-8 orăți la Slobozia. 3 pătrăgiuni și 4 nunți și terminau de piseau. Acât era că se vor, avea unii de oameni, zic, toți, agâța fură acolo, unii fețuri recensământ, era cam unii de oameni armâni. Eram 300 de femei, zic. Așa-ți. Ce-ți mai să zic, da? Să spui tora, nu știu, m-a adus aminte care fu protlu cântic, ți l-a îngrăpsiș. Protlu cântic, eu cântam la liceu, acolo, cum eram cu formația liceului, cântam muzică ușoară și protlu cântic care o dai că îmi șatu și aducea cu ihod de muzică modernă, muzică ușoară, fetă-mi șată. Fetă-mi șată, de vrearea ți suportul. Și eu îl cântai și clasa 11 și când îl obții cu Stanța, îl obții la București, că avea ajuns în hit, mamă, și neacă îl obțeam când cântau ăștia, cânta gramul ăsta, cântau coadă, cântau. Eu vreau să zic, eu la drag, știi? Eram atât de...
Și asta în de cum să zic eu, în de mai multe mirachi, hâști, cum ziceți românești, ca să dar și alte cântiții și vreau să ajung în București. Și când vin eu la facultate, mi-a adunat cu Sterian Calagi, care și el cânta tot și cu fratele lui, cu Mitică Calagi, dar nu aveau parei. Pareia mare era care tuturor nunțile cânta, era Gramustea. Și drumul prota formație, primul album, zic așa, proto-album, 1994. 1994. Atunci? Da. Atunci drumul trasimoa și a scos și alte cântițe, că ți-ai scântul alte cântițe, să drăm alte cântițe ca să ne fim cunoscuți. Adusem un curent nou, tu muzică armenească, cam cât Sârghi, cam cât Balcan. Cu instrumente cam noi. Minduiasca și aștepta Duneaua? Minduiasca și aștepta Duneaua, sabză? Muzica avea hare, avea uși muzică. Duneaua armânească este, cum zic eu, perifane. Masi cânt să idiul cânt, și a satură de el. Ei cum sunt ca oamenii, cu armânii, cum sunt ei cunoscut, vor să vadă și acolo, vor să schimbă casa, să schimbă mașina și cânticul este. Cânticul mas nu se alăxească, mas nu iasă un cântic nou, satură. Cum apare un cântic? Noi la armâni, când iasă un cântic nou, la dră Sirma Gucci, Crista sau eu, care la dră, la protaradă, se cântă de inițori, să dau 3 cântici vechi, iar cel nou, până satură de el. Satură de el, e altul. Te-ați zic eu că cânticul armănesc, nica că este iu, să dară, iholul este, cum este, tot azi, de la... știi, hoca manclo, adrași vrei sapi câti cântiții aia îngrăpsite până tora? Multe. Eu pot zic că acolo eu am multe, 200 și cam, maștora am 4 cântiții. M-am sus de 200 de cântiții. Multul m-am sus, numai maștora am 4 cântiții, unul de la Cristiana Roșca, unul la Daria Pleta, unul Nicos Papadopoulos, dar și unul Elena Gheorghe, tot azi vin de la studio, că ți-am un cântic nou și atât, știi? De stilul modern. Care altul armân ți-a îngrăpsia, știi, cântiții țarii Hariș, de la care luași, nu știu, burnechii, țarii Hariș, turliatul care a îngrăpsia, știi, turliatul care cântă? De la toți care cântă Diabură Hariș, de la Sirma Gucci, care de multul ihol armănesc cu ei, nu l-au avut cană, toate când ei atât aduc cu ele istorie, aduc pădurile, munții armănești, aduc un loc, cânticul, are ceva care nu are mașa. De mine este, cum zic eu, unică. Nu are altă ca ea, că cu iholul ei. De poate și... Când tu abzi un cântic și nu știi, sigura că e adrat de Sirma, când a zucheaștea iholul și uitiseara zboarelor. Mare tihie avem că avem un om ca Sirma, care ne-a dus iholul acelor armănescu. Armănescu, iholul este armănescu, a nostru adit armănie și ea mă știi de gărție. Ea este mult apropiată și de zona aceea. De-apoi Crista Lupci, fabulos, ce zic, nu are spunere. Crista Lupci și interpret și cântărește exterior, este la capitolul ăsta creație, ți-a el, e mare, nu am zboară. Cum fuhagi în fotbal așa este el așa. De poate mai sunt un șalanță ciori care vine tot așa, dar când mai este tinerul Steriana Răunicul Bizdună, Nini, nu mai zic Nini, a avut și el când se țelipșate la așa Hașoti și la cântiții, de ce știu eu, am atât la un loc, Iori Nicolae de la Cabala Reșel Cântția, tuti ajutară de comunitate, fără bune că nu ținură aproape de cânticul armănesc. Ei cânti, că fu bun, că fu rău, că fu cam de zămane, că fu modernul, asta o zbrândea poate când să avem distinție clară între cânticul armănescu vechiul și cânticul modernul nou. Tora băgăm oară că tu chirolul de Sony, când a îngrăpsit mai multe cântiții țițând de snafea armânească. Mas minduiesc, nu știu, la nu chiar armânlu, care e cu noi. Asta este o provă că, nu știu, să vini și troai, tu ilichi și nu chiar armânească este cam hândoasă tora? Minduiara, știi că minduiara este avut de prota siu armân și judicu armânești și să ținem limba arăți de armânești. Am tora în de maghini să zic, mă să seama cu tora inițani, nu mi-a băgat tu cap.
dar voi tora să cățe că am și o taifă crescură și când îi pe zbor, pe text, aduc gia pe tineri. Nu chiar armânul nu-ți dipisește, zborul ți-l cântă, zborul ți-l grește. Nu chiar armânul nu da de padi, cânticul a papului, zboarele le da de. Cânticul a papului este tinie armânească și zboarele le da de urnimie armânească. Sunt două lucruri care năcat ghini și schimb binifai că le avem. Când zic zborul a papului era n-ai cum să zic eu, mutrit om din familie, că era și auș, era și achi căsit. Și când vreau scaft giuiape să dară văr lucru, vinea de la el ultimul zbor, zic. Acel de Sonia, așa și da, ți putea. Deci 7 ani de acasă, spunea, 7 ani de acasă ți dădea urnimia când ți-a luat dar lantă, să nu ne faci de arșine. La noi la România aveam multi cu nu ațea, nu alantă. Nu. Păi nu, dar mutreții zbor noi avem acel ochii să iasă, numai să nu ți iasă. Alții, aici o greacă mult, nu la fel la Mucani și nu știu de altă văsălie. Ochii să iasă, adică mai gând să armâni oricum decât să iasă zboara. Acândoasă este urdimia. Dani, ajunsești de cânta și tâși Americii. Cum îi vizuștini armânii de acolo? Achixi că erai de mai multe ori la mai multe arăți și tu ții alte văsilii iubânează armânii te-ai dus și ai cântat? Să cățăm cu America. Cu America, protor eram în 2006 și eram în New York și vizui comunitatea de acolo. Cu oamenii care toți sunt duruți, dar care au o arădățină cam aproape de Armânie și sunt apropiați de noi. Alanții de Los Angeles sau de mai mulți ani, cred că din anii 80 sunt acolo și îți duchește că doar și educația ția americanilor, dar toți sunt duruți când ved armâni de armânii sau când le vezi spune cântătorii, ved una comată de o bănare de o vziră. Au mirache și cred că xinichia sau xinitia îi ține, când ești un arad acolo, e că-s veri, că nu sunt veri, că sunt soi, că sunt cunoscut de tu armânii, să adună toți la un arad. Că sunt o comunitate mică, tu încă să vă mare și scaptă un pe altul. Scaptă că vor țână unde altul. Mai are că strâmbul care se mintește. Dar ani alargu, vahia și este. Nu, sloară și e cu ormână, țânură, cloținica, eu îi vizui și când dau vrăpătigiune, în 2020 eram înainte de pandemie, la familia Grasu, erau 200 de oameni la un pătigiune. Este un, cum zic eu, e un mare harau că s-a adus la un arad armânească. A avut cânticul. Noi ajungem mai greu cu cântătorii, ajungem mai greu, dar când ajungem... Acolo nu are vără, noi am văzut să aibă vără cântător acolo, în America. Dacă au? Mai să aibă vără cântători acolo. Mai sunt, este un șor care cântă la New York, Bogdan Lascu, cântă și el acolo, când dau arăți, le țin el. Mai nim noi și noi de oații, dar ei, una peste altă, livor, țin, când am un cântic cu Nica o să ghiți. Nu știu, tora, eu ți-și cântam acolo și erau cine mai ăția de 3, 4 ani, 5 ani, vreau engleză și cântau Luna Albă. Armânească nu știa, dar Luna Albă știa atât cânticul. Și el la el. Când ești acolo cu vizură pe Elena, pe Netflix, tot avem informații multe. Asta ne ajută. E vetuți. Tu ți-a drăma, apare pe cântic, cum nu știu. Și nici le cântau toate Luna Albă, Luna Îmșat. Asta este un lucru bun, că avem informații. Alte Vasile, te-ai dus și eu ți-l eram în Italia tot și cântam în nuntă armânească, avem un arad acolo, șiată, bine, cum zic eu, jumătate italieni și fata armână. Șiată și acolo. Alte văsălii, Tugărții, știi că eram de adun protoară cântăm. Agărșim 2006, Veria. 2006, așiți că 2006, când a fost un spectacol mult obșat, organizat profesional, Maneca, să-i minte, și noi fu mult ghini că vidzum ți-a drau ei acolo. Noi de-apoa, cât să-mi adrăm după ei prin vera armâilor și este. Da, cam mai este sunt. De-apoa ți zic și n-ai mai multe, au armânii sunt. Ca și cum mai ne noi Germania, Londra, dar armâna mea este oații la noi.
comunitate compactă este mult America, New York, Los Angeles. Și că se baze aici sau noi situații Constanța, Tulcea, București, Călăraș și Lobozia. Și cam mai este asta. Noi cântăm la, zicem, noi râdeam, dar noi cântăm la 3 județe, nu cântăm atâta. Chiar vreau să zic, noi chem 70.000, 80 din ei simt de armâini toți. M-am mutuhim? Nu cred. Nu știm. Nu pisip să spuneți, eu am pasibil să știm că mea e emisurarea anului. Eu am București știu pe cartiere, cum bănează 30 ani, știu toate femeile care cum sunt. Constanța... Maca vaznim la tine să drămânăturile de catografii. Eu am trec aici. Știu și pe ții de Dracova care sunt, știi Ghencea, care aici să Colentina, știți voi, voluntari, Pipera. Câți ani știm, uite cum tu mână pe toți. Acum arăți la ei. Dani, tu iți zânate, zicem așa, oamenii ți-a dar ți lucrează tu iți zânati, de lucru meserie, când anami sa de asinuturile de zili, de competition, cum zicem tu în engleză. Este lucru și anami sa de cântători armâini, de pareli de cântători, vei duci cine actare purtate, acolo, nu? Eu zic că nu, ca fi unul și-a dar lucrurile. Eu ved că competiția ajută. Eu, când ved că unul a dat lucru bun, voi să o dar și eu ca el. Știi? Nu mă betețea bucănească să moară și capra vecinului. Nu. Da, oamenii, cum zic eu, oamenii fără mădu, oamenii avem ăștia care are și câte vără care... Dar eu zic că noi, muzică este ca la fotbal. Spui ceva, ai mirache, transmiți, cum zic, dai ceva de tine, va zine careva. Să nu poți să dai, nu-ți poate, muzica nu-ți poate să adori, să o adori mai că vrei sau că să o adori te parați. Nu, au chiar. Lumea ducheaște, azi îi cheamă averul ăsta pe supra, și zic eu. Nu. Eu nu am, eu cu toți cântătorii soi, soți, ne adunăm, când adunăm spectacole. Poate că noi eu la București nu am, n-am singura formație, zic așa, care avem, n-ai mai multe arățăvații, Constanța sunt mai multe, acum posibil... Vai întrebăm și ei. Nu-ți vede. Ții pe supra, nu-i de rihea, știți? Așa. Ați spune că zburuși mai înainte de cântiți Luna Albă, că era la studio, de cânti Elena Gheorghe. Spune-ne cum ajunsești a cânti cu Elena și care fu mai marele proiectul ți lo îndreapsi de adun? Da, Elena este una dintre noi am văzut boți de toarmănie, zic așa, ea lua o viziune în 2009 sau 2010. Fiind de ei mai este armân, eu știu de la 12 ani că ea este cu sorină cu miarea mea, adică fensul ei cu soacră mea sunt verbuni și la toate răzi de fără de lucru. Știu de ei că de-am da cânta. Și voi zic eu că ea vine câtă muzică armânească, doar și adu chiar este, vreau să vadă cum este. Prota oară curhim un album în 2010 cu Gicu Coadă. Vreau să vadă cum este, mă nu băgă tu cap și nu, cum să zic eu, nu băgă cam aperadă. Tu ora când trecură ani și duci că poate să dară mai mult de muzică armânească și adră n-ai mai șat spectacol armânesc, ți s-a dat armânie și nu este mai și cum să zic eu, ducherea mea este la tuturor. 4.200 de oameni se bătonă în sală și dau să hăți, să oameni în cicioare și la un nivel, cum zic, la un când era tu dau în ei nauspră? Când da? Dau în ei nauspră, da. Tu mai, tu ziua mâinilor, 23 mai. Eu zic că fu n-am am șat spectacol să spus la Armânie, mult lucru, ne adunăm profesional, tot odată lucrul profesional. Ea mi-a spune cât de mult a putut să se implică, să bagă,
zili întregi. Și conceptul, la drum de adun, eu cu ea. Îmi minduiesc ca și când un cântător mult cunoscut, cum este ea, lipsești tu ca fi hopă când te spui tu vreo spectacol, si la un nivel mult analtus. Nu te dar și tu ca în hopă tu care te spui tu duniau. Și minduiesc că te-ați băgă și ahât copus și ahât mirachi tu lucruri ti spectacola este. Este fantastic, Andreea. Eu mi-a spre dau să scânță la câți oameni să schimbe și recuzite și să iasă totul ca la cu lipsește. Exemplu de, cum zic eu, exemplu de profesionalism din partea ei. Noi este un stadiu, alt stadiu, Andreea, alt nivel, cum se permește, nu știu, stadiu. Un alt test, la un alt test. Așa, Andreea, de-a un mare lucru și eu zic că n-ai mai șat spectacolul armănesc cu care vizuie și nu este mai și ducherea mea. Sunt și alți oameni care ați brăit după spectacol, zice că că fu muzică modernă, mesajul, cum zic eu, că barea ți-o dea de ea, să dai tine spectacol la televiziunea română, să-l dai de vreo 3-4 ore reluare, să luă un premiu din partea, nu știu ce, televiziune de premiu, luă și un premiu spectacolul, mare lucru. Când aveați în dreaptă și altul, ti dau în ei inghiți, ama de tia că vine pandemia. Da, caraua mea făcut că adrăm și un album, își de tu melodiile care le are pe albumul, de 12 zați soamele sau cam așa ceva, adrate de mine. Eu putui să dar cântiții, cum zic eu, cântițile de mindui ca tia. Se iasă ea ghini, ții se uidisește ei cânticul, care îi cade ghini. Și am apoi să ajung cu cânticul modern. E doar bine întrebarea, nu te spare. Așa. Vedem tu mediile astea sociale, Facebook, turli de moabeți, diminduieri, tu ți mutrești calea țiua câță muzica armânească tu României. Care este diminduierea ta? Da băgăm tu zig muzica modernă cu ația de zămanii și la ți lipsești să avem mai mult o angătan atunci când enim cu cântiții cam anale? Nu, ce vă zic eu, lipsește să avem le băgăm pe arată, să cântăm, când zicem cântic, era Fântâna de Malmă, avea secțiunea muzică populară, muzică narodna, muzica cunței populară, autentică, și secția de muzică ușoară. La Fântâna de Malmă îi luai cânticul acela, zi Amarea Mutrescu. Ea avea dau cu măți, cu muzică modernă. Da, cu măți. Au lipsește, exact. Că eu mă vedeți și cu Elena și mă, Elena, nu-i ghini că a rămas. Măi, eu cântul la inghis milioane de oameni, voi cântați la 60 din ei. Eu nu pot să dar maști 60 din ei. Voi cântul, eu leg la Satul Mare, leg la Cluj și cântul prezintul un spectacol de muzică, cântul la mele, latino, și cântul și muzică armânească cântată modern. Mas cântul pe holul popular, nu, cum zic eu, de zații 2-3 știu despre ce este tradiția. Dar societatea noastră este de consum. Trebuie să vindem produsele. Și auații oachii căsii. Și atunci și mă zicem că noi avem muzică armânească modernă sau muzică armânească, muzică ușoară, pe limba armânească, cum vrem să-i zicem. De tuti, noi m-am știat este că s-a zborul. Că luna albă și că el le cântară toate cluburile în loftă, dacă n-a avzai lună albă, lună mșeată. Așa este. Și câți oameni învețară zboară de audit când îi trebuiau geanul iermu, învețară și geanul, învețară și iermu. Asta este, eu așa o ved. Mai vrem să adrăm cântic tradițional, putem să adrăm un spectacol la Teatrul Național, la operă, putem să cântăm. Noi, muzicanții armâni care sunt putem să cântăm. Ți-ți cântă tu gărții, ți-ți cânta când vine România, oații, știi, muzica armânească are multe etape. Mai spre mâini mare, armonica este maștul armâniei. Tu gărții când eați în 2006, îmi de drâmpat de cu armonica, eram cu tine. Fără armonică cântați pe icolul nostru.
Și eu atunci am rămas cum armonica în 2006 nu este, nu. Noi, în România, și eram învițați, că ne sigurea că armonica avzăm de andaniț, ația este armonească. Cum zice Tache Galaiți, voi aveți armonismul vostru, noi armonismul nostru. Noi gândim ca te noi, voi ghini cu chestia, dar ți-adrați voi, nu ghini noi. Nu se disește acolo. Așa vede muzica este, muzica armânească evoluează. Și pe pâinea noastră, când cânta Dada-ți Azurla, când vine tu armănie, protul cântec de lobzi, hola, Dada-ți Azurla, era mult operat. Dada-ți Azurla, oilele rafe, mă. De apă albăgară fciorii, Dada-ți Azurla, rafe, mă. Și vedeți, luare-i hol de armănie. Și Tache Galaiți în zise. Vedeți că voi cânteți de voastră, care țineți voi că sunt de zămani și aveți voi adrați o armonie acolo, 80-70% de tihoi este mâncănesc. Și torea când ajungi și vezi, ți zis el, aveam dreptate. Noi nu ducem că mănânc cu ei. Și asta nu duceam cât mare diafrau. Asta am ghinică zisfațir căiurile și sinurile și putem surdinăm cu armonii de Institut Balcan. Și eu am zis la cum o cheamă, Iana Mihailova, Cotrescu, a găsesc cu tot la o emisiune de Macedonia de Nord. Mult îmi șat. Să cântiți la lor, să-mi șate cum le cânt ei. Și este mare lucru că avem posibilitatea, cum avem, a câte, cum zic eu, conexiuni pe social media, ca să vedem ți-adară un, ți-adară la altul. Mana că găsim și cânticul imșat și acolo, e mare lucru. De-apă m-ați vrut să dăm tradițional, am să zbrân că tradițional înseamnă muzica grățească, e piros muzică armânească care vine de acolo, tu albanii și altul iho, e greu, adică să băgăm un căpac la tot de semn că aia de muzică are mușuteața ei. Da, și avem graiul, avem angătans, nu cherem ea asta. Mutrea este graiul armânescu, graiul cipănescu, care chim noi toți la un loc cipă, de apoi este graiul fărșilutescu. Au altul. Și awații trebuie, chiar și mutreatini și sărbeani și vărgăreani și căliveani au distinții, se separă la un moment dat. Da, masa drumul vă cântăm, astea cântăm un cântic tradițional cu Iho Fărșilutescu, polifonic. De apoi cântăm un cântic cum cântau tovărgării, cum cântau togărții. E greu azi. Tradiția nu poate să delimitează, să o zică careva că este tot timp când noi muzica este vie, transform, se șuță de la et la et. Dani, tine zicești că e jumitate sărbean, jumitate de Livăz, de Iberia. Asta zicești că este bărăgăreană. Mea tora vai feata e ficior la tău, vas ia Johnny invest fărșiroată. Asi puteți tutti de acum. Da. Asta, tora știi cum este, nu? Dacă și zicem că ai fată și ficior, mult îmșați. Care zburăsc cu armâneaștii. Și cum zic că a noștri să aibă minte, nu mușuteața, știi, cum ți-au armânie, ne-au îmșată mă ochii și câini, scuze-mi expresia. Așa și cu să aibă mădu, cum zice pe armâneaști și să aibă oameni care sunt țichi barșine. Te scoată tu migdane, știi cum le armânie, tai fate mută, tai fate... Da-mi padi. Da, di padi. Ajungi și tora că-ți brăscu ca ușu și-o. M-am taifa mare. Cu mare mult drămaca vinim troaia, este. Lipsește să ne aducem aminte și de zboarele ușești. Așa este. Minduiește tora că, nu știu, vine oara ta stiba drată una mabeti cu toți cântătorii armâni. Minduierea asta, câtă eu cum să ducem cu muzica armânească a României. Și este un hop o edisită ta să se adună, care minduiește că poate să-i adună, te ahtare mabeti. Eu îți zic sincer, eu pot să adun pe toți. Am cum zic eu, cu toți schimb soț și putem să adunăm. Mobetea care este? Mobetea este ca să adrăm voi ziceți că vreți să adrăm să băgăm pe radă niște bună direcție sau una ceva. Tipo prota una mobeti de isclisă, că nu știu, un își pune mindioara pe Facebook, alaltul își pune mindioara, nu știu eu. Adrațul anul ăsta, că avem chirou mult anul ăsta, că nu înțeleg anul ăsta nu avem de lucru și adrațul anul ăsta, că
Putem să adrăm o bete asta și ca fi un cum îi ticnește și cum îi vede. Eu unul mai zici o oară, ideea mă bete este să avem distinție când cântă, tora cânte cu muzică, cânte cu autentic. De acolo cântăm cântic cântic nou, modern. Instrumentele, bun, clarina, mai zici o oară, instrumentul care îi se pare, tora, văd că este autentic de muzică armonească. Mă autentic chiar și că te noi armonica tu România. Ved eu iholul care aduce mea la formația Cavala este Iovan are ihol multom și aduce de acolo, aduce multă cum zic eu, dulceame tu cântic. Așa ved eu. Este o clarina. Ziceți că suntem un chirozori, dar lichea așa este, numai că ne este frică de lângoarea asta, ți vine peste toată Dunyaua, ne este zoriș că nu putem să ne andămusim, șatile arăți de, nu știu, Isuseri, pătăgiuni, numță și să avem cântătorii a noștri. Cum trec pareile de cântători a estu chiro? Cum ți zburăștini cu ei? Cum i-a sticat asta? Prota fu pihazi, eu luare pihazi. Stai ca zină că va streacă, că hai să mai înțeleg la studio, mai dăm un cântic. Vine vera, nu vine primăvara, vine vera așiți, una radă la terasă cu 50 de oameni, cu 60. O pinse, ne poate veni toamna iară să sparți lucrurile. Când vine octombrie, noiembrie. Trecu unica un an, vine primăvara, iar așteptăm, știi cum este, așteptăm zină să întreagă lucrurile, că toți e greu. Eu zic că care fumași pe cântic, fu greu. Care fumași pe cântic, nu adră altă lucru, nu au altă, așa ți-e greu. Că, toți oamenii au pară în dreapta, mă duți, eu nu bați și mașia, știi cum este. Zic că fu greu. La studio, dar cântiți n-au, dar cum zic eu, inspirația ține și când tu te speradă să dar și... Când tu ții în ambar. Toată lumea să știi când să țin și atâi bana. Nu se diseaște, știi? Eu zic că una va streacă și va gândim că va si băghini. Va si băghini, va zi veara, cu cam multe disclideari, minduim. Cum? Va zi veara cu cam multe disclideari, minduim, te adrari actări andamusi. Și va năgărsim iara să ne vedem cu soț și cu soia. Dar ne ținuși mult aproape de lumea armânească, de suța armânească de București, fuși aproape de pareli de jucători. Aduc aminte ații pareia Pilisterlu. Păi 7 ani fui vicepreședinte la Societatea Culturală. Știi, câți știni că eram cu Chirața? Președinte și eu fui vicepreședinte, așa că ți-ai spectacole ți-alem șati primăvara armânilor toate din 2008 organizate, care protele fură naima organizate, zic eu, drate cu repetiții, cu mai multe adunări înainte de spectacol și băgate pe bună îndrăzeare. Bună îndrăzeare. Dar poate nu zic de la an la an fuma, nu mai crescumă și armasi în loc sau chiar ne-a semnă poia și se pare în ea. Cum vestinitora armâna mea și desi, nu știu, legăturile astea ți le-a avut cu parelii de tineri, de jucători. Ți se pare că nu este uidisit la ei, masi bățiva, actare lucruri care... Ei toți care vine la oații, tu mesea de cântic, de joc, cum sunt de parelii de Constanța și Evanghelismo, Iholu și anoși sau Pilisterul, au mirache, au apropiare de cântic de joc, Uduchescu. Mare Caraua iar când îi ved și avem și la spectacole, avem și pe Evanghelismo, la Luna Albă și pe Pilisterul, ți vă zic eu, ți ved eu, București este iniția noi să sunt armâni, știu armânește, mă nu-ți brăsc armânește, un cu alantul. Și este... Care-i că bate? E că bate, da. Să duci și adună tu bun la mine, zați, 15 de fete, că mă avem ții mai fete armâne am asupra. Și nu știu, mă ți-l bățam. Știu, tu mă, asta este una, nu știu cât nu știu, cred că din casă, de la părinți, poate
să hibar cine să vrei să limba ta, mi se pare un lucru, adică eu nu văd, și noi crescum cu mirachi ca să vrem armânești. Aveam viții mucai ca să vrem armânești. Ei să dau pe noi și eram tirifa că himar mâini. Și eram știu gărția, voi știi cu discuția cu Coții Albațu la televiziune, zic, mă, că ți-ai prota grejă pe armâini. Eu himar mân și eu simt lumea asta nega, zbănesc în America. Tu doar mă hiu dacă eu citam America, în Armânia, alții de feci cetățean român, dar prota himar mân. Așa cum să în captul poate că bate că duci așa, dar eu și duchescu. Himar mân. Și m-am mult duc, cum trec cu ani, m-am mult duchescu că himar mân. Că mi cunosc cu maghine, vediu, fui, ne eram acolo, vezi de zira mea, de sunt pe pâine de Macedonia, lanță de gărții, ved asemănări, cum zic eu, captul oamenii care sunt ca mine. Mult aproape, ți-și aduc noi, mult. Noi avem un minduiare comună, Manu Duchim, care e editor de ordine armânească. Avem te duci cu armân și te achisește de zbor cu el numai și pe zbor. Și tu minduiare, din a mea multe ori. Avem câte ca strâmbă vără, avem. E mare lucru ăsta. Eu zic că, chiar zise doamna Irena Copaciu, zise, noi armânie avem o educație, nu avem nevoie de azil de bătrâni, aveam judecata era până coară să dea vărcăbate, au și judecau, avem autocontrol. Noi, tu miletea noastră, și o armânie, avem, știi unde altul, știi țedarul la altul, este arșinii, să dare cativeada țel, că alantul chei soi, că alantul chei soț. Și asta este mare lucru. Maschirem cu legăturile este între noi să rupă. Mai poate zic că banamisticăm, maschirem. Zicem nu, da. Noi zicem nu hiba. Și ți-mi că vine și una întrebare de la Asterica Pudulea. Media este că avem informații și careva este mare lucru că eu chiar vizui cum trecură ani și cum cu Facebook, cu YouTube, ca și mulți oameni care nu aveau hăbare, erau armâini, dar băneau cam țâi, cum sunt urziceni, cum stocnuții, vineră cam aproape de muzică armânească, că a vrut tu să vadă, ți-ți faci tu lumea armânească și tu te este le află pe media. Sna gârșim că ați fuși mulți ani comunismo, cum zici tu alte Vasilii. Comunismul cred că n-a trăși în Ghinea și ne ținu aproape. Și, cum zic eu, și din social și financiar. Românii erau toți una, n-avea o diferență socială. Când nu avea atât multe ani, da, musi atunci, tu proții ani, cam nu avea, dar... Cam am pahurhiră. Așa este. Am atunci nunta era nuntă, eu că ți-ai după 90, 92, 93, încoa că vii, dacă ți-am un arat de la o nuntă, dram isusarea, dram bășarea, dram nuntă de feata, dram nuntă de fiora, și era până în daunii. După anul n-au dat sigur, multi s-alăxiră, s-alăxiră și adrăm și noi pentru Sonica Mucani, una seară nunta și așa ajuns. Constanța Nica mai dar nunta de feată, nunta de... Au noi Bucureștiul cam mare și orice comunitate mare asimilează, zic eu. Știați, eu zic că Bucureștiul este manghios la râs ca virgulă Constanța. Constanța este cam armâna mea, este duin și armâii de la aură de țină proaspătă, toți armâii care vin în Constanța după Naodzăț și cam sunt eu duchesc cu armâii. Da, îi duchesc cu cam aplicați. Ziceam că vine o întrebare de la Asterica Fudulea și zicea și, câți dragi cânti cloaiestu de Sony, care-i cu noi? Care-i fămânduiara de cânti cloaiestu și ți duchiși când l-a îngrăpsiși? Nu, minduiara, eu nu știu, una moabete, nu știu care zboram, nu știu care-i zise. Nu mai voi chiroa și să veți fații doar băname și zicea că tu răzibă că bate că la Greță Greții, cum zic, pe armânii consider dialect al limbii grecești. Mi se pără așiți. Ei că dau parazi la armanești, zic că sunt greci, că nu sunt armâni. Pe supră, avem și noi alții pe domnul Caramitru, care zice că him mucani. Ok. Nu te-ația când te ploiești și la drag, care îți duchește armân, nu este, cum să zic eu,
cu că bate, zic cu că bate și cu arău. Eu zic ca și Duchescu, care va sibă cu noi tu minduiarea armânească, tu pălcarea armânească și țigăși, zduchească că e armân, sibă cu noi să merg cu himtora tut sau de adum, să zbrâm care are altă minduiare și nu judică că him calanță, că him și că nu him și că de ei ți vor zic că nu him țiva și că cu alte zboară aibă, să mutăm mâine că va schirim. Nu. Asta este. Când care cu noi cântă. Adică cântătora aia este la mod așa, metaforic. Care nu neva, colanță ducă să dară altă întâlnire. Este că și tu Macedonia, aceiași moabete au și că sunt nu știu ce sunt, că nu sunt armâni, că sunt Vlasi, avea o grămadă de Vlasi, nu știu, au și problemele lor. Tu gărții la fel că sunt greși latinizați, nu, armâni și avem identitatea noastră. Așa zic eu. Eu știu că armânul este, avem cântiții de 300 de ani, avem istoria care nu ascund se relanță. Este veche. Noi armânii, cred că n-ai mai vechi de tu Europa. Vechi traci. Yes, dacă știm că tu și mobeta awați cu Macedonia din Chiari, din nord, noi știm că acolo armânii sunt precunoscuți. Prot lucrat care e precunoscut armânii ca un mileti ahoria. Și asta, să nu gărșim că noi hima vechi, adică slavii vine mult mamana ca noi. Acolo noi nu vțin ca nu arădeau. Noi eram tracii, cum eram noi, macedonienii care erau pe o latură a tracilor, erau vițini cu greții. Tracii, Filip și Alexandru Macedon, a tras Imperiul Grec, dar el cu generalii lui a zburat pe altă limbă, nu pe limba gărțească. El zburat pe altă limbă, este în istorie. Chiar americanii au niște articole, care zic că Alexandru Macedon era altă limbă nativ decât limba grecească. Când în furare istoria, zic că atâta, cât doi coincidem, eu erau armânii, vechea Macedonie, acolo fură armânii, este Marea Macedonie care era, acolo eram așa armâni. Bulgaria, Grecia. Că vaș în greacă mai mult o smutrim, ți putem ca fi un din nou, i să adrăm tu eu și judic. Ținem mai instituția de armânești, limba și cultura armânească. Da, un armân de Grecia va să zică că ei sunt acolo de daima, de tot, că ei nu zic ca noi. Armânii știu că sunt o gărții de sute de ani. Așa știu ei acolo. Te-ți zic că ei fumăuași, nu fumăzin ca nu arădeaua. Asta este un mare lucru. Alanță ordinară, care mai vine și ziră. Yes. Aduți-mi aminte a mutritorilor a noștri că poți baga întrebări, sunt live-ul de pe Facebook și că Maria vă ajută să ne spună, ta să le aducem tu moabeti cam atu câtă dubitisită. Ați văd că și domnul Tașcu Sărăcăceanu ne spune că să avem angătan că educație zății praxie. Știm și noi... Este fratele Ali Mame, care este inginer la Bucur, la Slobozia, domnul inginer. Multe zboară le știm și câteva mea că le alătusim. Cum zicem, este un sculit, știi noi, știi voi. Multe le știm, matura ca să cu tine, să-mi amintesc că să foaie și alea fost zboară, știi? Am zis, mă bănăm, iar ai gine că ne achicăsim. Gini că n-ai găsim așa este. Ți pare rău că ficiorului fata ta nu ți călcară pitoară pe partea asta muzicală? Nu. Nu-mi pare rău că eu zic că ca fi un om... Asta e o imagine, nu, a mea sună careva. Ca fi un om are un hari de la Dumnezeu. Nu l-a lasă pe cană, da, Dumnezeu. Mă va scap să... stai chiar am zis. Va scap să ți... La el se cap să ții poate el. Și aceea deci masa avea Mirachi, a avut toate instrumentele în casă, va zinea singur să cântă. Cum cântă fiul la frate Vinicu, care Vinicu i-a avut hare să cântă, a avut Mirachi. Nu, chiar ea meu vrut să dară fotbal, Victoria student la SEF, fiul la mare, fata vrut să cântă, dră dans, dră balet, dar nu avea ți lipsește ca să cântă. Și atunci masa avea singur va zinea.
Cum vrei și așa află ea calea și mirachea. Nu, este un hare de la Dumnezeu. Masul ai omul care îi cântă inima, cum ziceți. Se cântă, mai zic cu fărșiroții cântam, se cântă inima la rând. Se cântă sufletul și asta ai tu sânță, va scânță. Nu ai, nu va scânță. Așa zic eu. Te duci, bana te duci acolo, eu lipsește. Naprokem njiham de bitisită și ca de cafioară, cafio aspiților avem, îi băgăm niscântea întrebări, ele sunt utitos tu bitisită. Ți cântic țarii haria ță armănescu așa, n-ai mai multul, e multul. Seama și ținu, eu cred că zic că un cântător nu poate zic că un cântic, că câte cântiți fură de 30 de ani de când cânt eu, câte cântiți mișate și care ți dea drumul duchearea și ți îmșeată. Cântiți, protul cântic când o zi eram mică, era ți-l toarnă, te zână de tisi. Ați-l fă un cântic care mi dea de mirache și hâștii ca să dar și eu cântul și ți-mșeat cânticul ăsta, mi se părea. Așa este când era modernul, nu? Așa îmi pare. Așa era modern, da. Și ațeale de zămare, cântiți de masă, nefuir, șuir, Plilicea Prearii, crezi cum le cântau fciorii, cântau lupci, le cânta coadă la vremea țea, Gheța Carolan, formația Vlacos, toți aveau mirachea lor. Dar am cântic, nu știu, zic că vale scat pe alanti. Nu de-a tale, de alții, fără, nu de-a tale. Nu, zic că nu are cântic, nu e ca cântic, sunt umșate, nu alte, și ațele umșate și astea, toate sunt umșate. Nu poți când să faci un cântic să îl dai pe ripita și să-l asculți la infinit. Eu tot cânt, mă zic cu... Și Amelie, am și cântiți de Amelie care... nu chiar rămân, mi se pare un cântic care... textul lui se păru a zic apodoperă, mi-a luat singur, se păru că tu 3 strofe reuși să darul... Îți zic, îți dau un mesaj. Pe pâine de malinte cu niții vazină să găsească tu pe armânească limbă. Așa zic eu. Și ții măcare armânească, țare hare? Mâncare, uite, doar că se aproape Paște, nu știu, m-ați mai mâncat vreo ea nu mate. Știți asta, nu? Ea nu mate. Nu știu, mă știi bătuții. Asta este o mâncare adrată de... Nu știu, cu ariz, cum adar, dumneaua. Cu ariz, da. Din el. Organic, cum se permânește. Chicate, mață, să-ți plămână, ți mai reglu. Una mâncare armânească care nu mă zic cu ariz. Altul vără nu zic până ora de mâncare asta, și că... Ea nu mă cu tine. Și vreau să spui și vă zbor armânesc cu țitari hare multul. Da? Când adrai cânticul acel, adrai cânticul tifeată, când îți minte feta cu perlu anat și înșeată nișeană. Nișeană este o dată era veriană și când adrai cânticul, tu ce zbor este tu? Nu-l știa. Eu nu știam de la data din casă, că data era veriană, era la verian cânticul ăsta. Și data când vedea vestă la nuntă, zicea la biserică atuția, uite-ți înșeată în vestă, uite-ți înșeată, nișeană este, nișeană. Nu știu dacă este pleonas, de apoi de seama poate este pleonas, dar nu. Iar mutrii în dicționar înseamnă ceva minunat. M-am șat decât zborul îmi șat, adică pistic, cum ziceți, superior. Și mi se pare un zbor îmi șat nișane. Și câte telefoane mi-a sunat, păi ce zbor este o nișane, știi? Chiar și Viorel mi-a sunat, uite, zbor nou de mine, sau nu știu care zice, da, nișane. Și mutrii este tot dicționar. Îmi șată nișane, tora nu știu de ei, sibă Gărțescu, sibă Armânescu, nu știu, sibă Lot. Avem multe zboare de la Turție, la Grecia. Dar lihea este imșat. Avem, ne spune atitut la alea tău, tași cu țărăcăceanu, zicea și, că Bianca Maria, poate vai să acați să închisească m-a uidisit pe calea a teatrului. Ce vindești? Nu e exclus, nu. Are. Pentru teatru poate, dar momentan are 16 ani. V-ați vedem. Cu liceul ăstu, Carlodar, e ora de 2 ani acasă, nu prea ved. S-a socializat să ajungă la clasa 10 și vas treacă, și chirul ăstu. Online. Zorluș.
pasa întreagă toate lucrurile. Mă treacă și asta. Da. Nu știu, tu bitisită, Dani, mas mai vrei, nu știu, să dimânza și cât armăi, cât armăi de avaj, de mancloji, toate Vasilii, mas vrei să-l pitreți un minduiari, un zbor de Sony. Un minduiari tituță țeiții. Oh, hai că tora, tu Sony. O comiș. Ți vreau să zic, tituța ții care minduiesc cu armânește, este mare lucru că putem nica să zbărăm zborul ăsta armânescu, că nu chirum 2000, dau 21 și nu chirum armânie, nica, nu chirum. Avem sânița, avem rădățina acândoasă și nica himu. Eu și duchescu și când ved că nica sunt cinimei care joacă, cântă, armânește și scaftă un pe altul, avem și magnetismul ăsta să ne aflăm un pe altul. Nu trebuie cu la piciorul meu să adună piciorul din voluntar, pare, inghiții și trebuie cu când cântă, armânește, asta este mare lucru. Și titus ce pot să zic, sim de adun este ca tu când diculațelul de adun la meu, de adun eu țido, de adun, zice că e tocmai în Republica Virtuală asta noastră, sigur, altă andam mă nu avem, mai este sigur de și glob. Și cu cât mai mulți oameni zină Avărliga, Anamisa din noi, cum zic eu, și ții, va să drăm lucruri șate. Avem o deschise granițe, putem să ne vedem, să adrăm arăți armânești de adun, să ne zem onoare pe anaclo, zină încoa, să mai dragă, să atrară, este. Am atunci trebuie date cu duchiare de suflet. Mă asta drăm maș că him perifa înșează că lumea din noi, că avem și mai duce, avem toate turliile avem ca milete. Mă asta drăm de suflet de iți lucru adrat de tu Merache și de milete, da. Și un cântic m-a dar eu, m-a stau să dar și înțeleg, nu, și când de vede acolo cântă lumea, mă mare caraua, da. Ațelul eu de ceva el. Nu s-a dat și întâmplător. Nu sunt, cum zic, întâmplător. Adică nu știu, pe armâneași mă sunt întâmplător. Din apandica, na, din apandica. Ca din apandica. Ca din apandica. Și știți, zic, cu mare harau este să ne vedem și Mutrescu la emisiunea tu Macedonia de Nord, de acolo la Iana, la Mihailova, ciorii din America zbrăscu cu ei, Mutrescu, toate cântițe care, cum apare un cântic, nu știu, și de Constanța și de alții, este mult ubșat mas putem să nățănem unde alantul și să nu gărșim că himarmâni. Să avem duchearea asta armească. Cam nu ți caftă ceva. Este ca bună ziua, o dai sau nu o dai. Nu ți caftă cană, maș, îți duchești să ai mirache, să mutrești să tu ochiile la un armâș și îți duchească că hi cu sufletul și cu minduiarea aproape unde alantul. Așa zic eu. Multă harau, multă ghinezi să aibă zină Paștele, să treacă șat, să treacă armâneaște. Stai el să dar ianomate, așa că să aduc aminte de mâncările armânești. Să petreacă și ață iavără. Nu, că Iadare nu stau să Iadare nu uite. Și să ne vedem cu harau. Când ne vedem, eu ți dau. Că chim Constanța, București, că tora noi avația și asta. Este doi poli, Constanța, București, care him aproape au Armânie. Școlanță de largul, tot vine și va să ne și acolo, avem niște armâni acolo care ne briră. Va să ajungem și acolo. Tu Macedonie nu era în canoară, voi să ajungă la coara de erau la Chiuseler, coara de la Știp, era faptul. Avem ca ceva soi pe acolo, va să aflăm, mască fătăm acolo, va să aflăm ceva rădăție acolo, o aflai și tu gărție. Și eu zic că avem un tihi că him și zic că altul fel decât Olanță. Eu și ved. Văd că vine ca una întrebare, tora cât de pitisite de la Viorel Crăciun, care zicea și ne lipsește și auatul României unei emisiuni pe armâneaști el zice la TVR, tora nu știu, faci pe vără canal de televizie. Nu este lucru rău. Deci cred, eu zic că masă căftăm va să întreagă, zic. Jumătate zicate cum au șalanță, cum mai au și putem să arupem la emisiunea culturală pe TVR2. Emisiunea culturală.
Câțe? Eu zic câțe? Pentru că avem o, cum să zic, certitudinea să căftăm că noi, armânii care vim armânii, să nu greșească cană ca drăm ceva. Avem oameni care adrară ceva de Văsălie asta, care alții și-a rupt serioasele, pentru a hăpsi, alții a învățat ajutarea la politichii, avem un sport care adrară, adusere harau, cum este Hagi, cum este Simona Halep. Și de-apoi câțe, nu știu ceva, că vezi că cu parazul Ceautecanul să-mi da, cum zic eu, posibilitatea să ne vadă pe lumea ca țihim, că avem puțin, nu ne facem dar și numai să drămâne mesii de istorie, de personalități armânești să spară multă lume. Sunt oficiori de-a noștri care au hăbare, care căftară și aflarea rădăției armânești de mult au armânii și începând de la domnitori care fură pe armâni și până încoace, ambițații armâni care fură. Și de aceea zic că o emisiune culturală, cred că este personalități de origine română, care nu ar, eu zic că ar fi un lucru bun tituță, îți vedă lumea ca țihim și cu ții putem să nămărim. Viorela Mindescu avea întrebată de o emisiune care se zburătă pe armânești. Să zburătă armânești, să zburăm armânești, nu mai știu zburăm. Să avem și emisiunea să zburăm armânești, emisiune educativă, probabil de educație, de cultură, gramatică, probabil, de literatură și cultură armânească, probabil. Și asta ar fi unul. Dar nu-i rău. Și asta nu este rău. Avem ce să zicem. Nu ne facem derșini. Și cu traducere în pat de limba bucănească. Hărios, Daneti, mobetații o adrăm tora seara. Mas faină și alte întrebări, vali dăm apandisi acolo sum live-ul de țiastie tora pe Facebook, pe armâna mea media. Știtini, știtai fata, strițeți Paștili cu harau. Cântava onia chirolul bun, ta putem să ne găsim la răz mșati de harau. Și până atunci să nu greșim că și armânești, năunzești și sim iara de adun, nu știu, deci cu Alexandra, cu mine cu Alexandra, Joia Careini, vedem care e altă oaspi. Și să vedem, cu mare harau vă vedem și știți, la toată lumea Paște cu sănătate, Paște hărios, să vedem cu gine zina răz de după Paște, să vedem la una pătejure, ca să nu înțeles eu pătejuri, vără serată, ca să nu ne vedem un cu altul, că pentru să ne lucrul, dar știi cum este și oamenii au cât sibă au nevoie de cântec și de joc. Așa este. Seară bună a tuturor. Seară bună a tuturor. Haristos mult.